Dragi prieteni, astăzi eu vă voi învăța 10 cuvinte pe turcă și fără să pierdem nici o secundă, let's do that! Primul cuvânt pe care ar trebui să-l știți este bună ziua. Cred că acesta va fi un cuvânt ușor pentru voi, deoarece este merhaba și se scrie cu M-E-R-H-A-B-A. Merhaba. Al doilea cuvânt este la revedere și este la fel un cuvânt foarte ușor și se spune güle güle. M-am șocat de acest cuvânt și güle güle se scrie cu G, U, două puncte, E, L. Güle. În Turcia, U cu două puncte sus se citește Iu, Iule, güle güle. Al treilea cuvânt este mama, dar mama în Turcia se spune Anne, Anne, cu doi de N. Anne. Iar al patrulea cuvânt este tata. Este foarte, foarte ușor, deoarece este baba. Puteți, dacă uitați acest cuvânt, spuneți Ali Baba și Ali îl scoateți și baba rămâne și traduceți și este tata. Ali Baba. Adică baba este tata. Ali este un nume. Al cincilea cuvânt este mână. Este main. Șaselea cuvânt este pahar. Se citește geam. Se scrie cam, dar se citește geam. Iar al șaptelea cuvânt este casă. Și casă în turcă este ev. Scrie cu ev și se citește ev. Al optelea cuvânt este floare și floare este cicic. Al nouălea cuvânt este maiou. Maiou este fanula. Se scrie F-A-N-I-L-A. Fanila. Iar 10-lea cuvânt este gură. Și gură în turcă se spune az. Se scrie A-G-I-Z. A-G-G, o căciuliță despre la G, I, dar fără punctuleț, și Z, simplu Z. Dragii mei, dar asta nu a fost tot. Eu o să vă mai învăț în videoclipul acesta încă 5 propoziții în turcă. Sper să vă placă! Eu o să încerc să vă învăț acum propoziții mai ușoare, pentru că propozițiile grele nu se învață atât de repede. Prima propoziție este salut mama. Mama salut, ori invers. Se spune merhaba Anne. Al 12-lea cuvânt este închide geamul și este penki căpat. Pengerii căpat. Acesta era închide geamul pentru că am greșit și este pengerii căpat. A 13-a propoziție este mănâncă tort. Este pasta e mechi. Pasta e mechi. Pasta am spus corect. A 14-a propoziție este piaptănă părul. Este saci tăra. Saci tăra. Și pe asta am spus corect. Și în sfârșit, a 15-lea cuvânt este închide mașina. Este araba marșlaș. Sorry, este araba bașlaș. Sper că Gata, ok, nu mai râd. Sper că ți-am observat că aceste propoziții sunt propoziții simple, dar nu dificile. În următorul videoclip sper să le fac mai dificile. Învățați aceste cuvinte în fața oglinzii, ca să le știți bine, ca în următorul videoclip să putem învăța propoziții mai grele, propoziții dezvoltate. Așa. Dacă v-a plăcut acest videoclip, dați un like, abonați-vă, dați un subscribe și un share. Eu puteți să-i vezi, pa, pa! Și ata ștrengarul ăsta mititel, numai ce se hlizai și pleacă. Și pa, pa! Güle güle!